Se pare că în seara asta rămân aici până mâine. Mi-au pus o granulă. A zis că ar avea o variantă să-mi o bage, să-mi o împingă la loc pe viu, așa, dacă ar reuși. A zis să-ți fac o morfină, să te amorțesc un pic, poate reușesc să-ți o bag să nu te mai tai, să-ți o împing la loc. Mi-a făcut o morfină, au mai trecut 20 de minute, mai târziu cu 20 de minute am ieșit din operație. Aceasta este fașa, cam așa. Și trebuie să o port timp de 30 de zile, o lună de zile. Am ajuns și la spital. Dați vă arăt aici brățara să am amintire. Sunt cu codul numeric personal aici, deținut. Se pare că în seara asta rămân aici până mâine. Mi-au pus o granulă. Și mâine o să intru în operație, nu se știe exact, 8, 9, 10, când este liber și când se poate, pentru... Bună dimineața! Mamă, ce față am împărgerit! După 3 zile mergem acasă, totul bine. Hai să vedem pe unde cobor. Imediat vă povestesc ce s-a întâmplat și cum s-a întâmplat și de ce am ajuns în spital. Luăm liftul, coborăm jos și mai povestim. Și după autobuz, tren, am ajuns și la mine în oraș pentru că, da, am fost internat la spitalul din Parma. Pentru că este mai mare. Este 11 și jumătate și merg direct acum la medicul de familie să-mi înregistrez ieșirea din spital, bineînțeles să-mi dea și medical și după care acasă și povestim de ce sunt și fără mașină, ce s-a întâmplat, cum și așa mai departe. Merg mai încet așa pentru că nu pot să depun mare efort, n-am voie să depun mare efort, așa că după ce merg la medicul de familie, ne vedem direct acasă. Haideți că în sfârșit am ajuns acasă, în dormitorul meu, unde este cald și bine, pe patul meu, nu pe patul spitalului, că cel mai bine aici este să vorbim, nu de acolo de unde am fost. Da, a fost o experiență care nu mă așteptam, a fost venit așa pe nepusă masă, ca să zicem. Am suferit o intervenție de ernie umbilicală, ca să nu greșesc, m-am gândit. Da, m-a luat prin surprindere, zic asta, de ce? Pentru că nu mi-amintesc să mă fi forțat sau să mă fi bruscat într-un fel sau să fi forțat corpul atât de puternic ca să dau de o chestie din asta, de o ernie umbilicală. M-am trezit într-o joi după amiază, pe la ora 4-5, eram la muncă în camion, cu o durere deasupra buricului aproape instantanee, așa. Nu foarte puternică, dar oricum o durere destul de jenantă în jurul deasupra buricului. Și am zis, nu e nimic, o să treacă, ceva temporar, cine știe, m-am sucit sau m-am forțat, cu toate că nu mi-aduceam aminte să mă fi forțat prea puternic cu ceva. Și am lăsat să treacă până a doua zi, am lăsat să treacă seara, zic, poate trece, poate nu știu ce. A doua zi, din contră, a fost mai puternică, durerea, umflătura un pic mai mare deasupra buricului și a început să se înroșească de jur împrejurul buricului. Am rezistat toată ziua la muncă, adică era o durere cât de cât, era puternică, dar cât de cât suportabil. Cum am zis, am rezistat toată ziua la muncă și seara când am ajuns acasă, i-am spus Alinei, nu mai trebuie să mergem pentru că din ce în ce se agravează și trebuie să mergem la urgență. Ne-am pornit către spitalul din Parma pentru că este mai mare. Cu spitalul din Piacenza am avut o experiență cu secția de urgență când a fost Izabela cu piciorul și nu prea am avut o părere așa de bună. La noi în oraș este spital, îți dă primul ajutor, dar nu face operații, te preia, îți dă primul ajutor și te duce ori la Piacenza, ori la Castel San Giovanni, așa că am ales spitalul din Parma, este și mai mare, îl cunosc datorită faptului că am fost de 2 ani de zile, tot mergem cu mama la tratamente și ne-am pus la drum către Parma, către spitalul din Parma, am ajuns acolo la secția de urgență, cum nu era o urgență foarte grav, adică aveam ceva suportabil, nu era ceva, o mână ruptă sau picior sau ce mai știu eu,
sângeram sau ceva de genul, ca să mă ia în față. A trebuit să aștept undeva la 3 ore, ceva de genul am așteptat, până m-a preluat un medic de la urgență, un medic generalist, bineînțeles, după care m-a trimis să fac o ecografie. Imediat am făcut ecografia, după aceea m-au trimis sus la la chirurgia de urgență cu acea ecografie care am făcut-o, iar medicul chirurg de acolo, cum s-a uitat pe ecografie, mi-a zis că e de operat. A zis că ar avea o variantă să-mi o bage, să-mi o împingă la loc pe viu, așa, dacă ar reuși. El a zis să încercăm. Eu, având durerile puternice, am spus nu rezist, domn doctor, pentru că sunt foarte mari. Cum mă atingeți, sunt durerile foarte puternice. Și el zice, nu, hai să încerc. Doar m-a pipăit și am spus nu pot. A zis să-ți fac o morfină, să te amorțesc un pic, poate reușesc să-ți o bag, să nu te mai tai, să-ți împing la loc. Mi-a făcut o morfină, au mai trecut 20 de minute, cei drept mi-a amorțit în jurul buricului, nu mai simțeam durerile, dar tot când mă forța, nu rezistam să mi-o împing la loc cum vrea el. Ce este hernia umbilicală, pentru cei care nu știu, este un intestin, o parte de intestin care îți trece prin prapor sau prin stratul de grăsime, mai exact, și îți rămâne între stratul de grăsime și piele și atunci te forțează, te jenează și durerile sunt foarte mari. Și acel intestin, acel mas, trebuie introdus la locul lui în burta maței, cum se spune. A pus morfina, că revin, 20 de minute au trecut, mi-a amorțit, a încercat din nou, i-am spus nu reușesc, nu suport, asta e. Zice, atunci nu rămâne decât mâine să te operăm, să te tăiem, că noi am încercat așa că poate te salvam să nu te mai tăiem. Și am spus, nu rezist, asta e, mergem la operație. A doua zi, la 8:30, 9, au venit în salon să mă pregătească pentru operație. Bineînțeles că toată pregătirea asta, bla bla bla, până a venit doctorul, s-a făcut undeva la 10:20. La 10:40 eram în sala de operație, 10:50 a început operația, 11:10, mai târziu cu 20 de minute, am ieșit din operație. Bineînțeles, cu anestezie totală. Vreau să spun că e prima mea anestezie totală de când sunt conștient pe lumea asta, pe care o realizez. N-am simțit absolut nimic, am fost ca și cum aș fi mort. Practic, mi-a băgat pe venă anestezia, mi-a pus o mască, respiră de 2-3 ori mai adânc, am adormit și la fel m-am trezit. Practic a fost ca și cum nici nu am fost pe lumea asta în timpul operației. A durat 20 de minute operația, tăietura nu este foarte mare, undeva la 3 cm din buric către sus și m-am trezit din operație doar un pic, vedeam dublu așa să zic, în dublură, dar mai mult de atât asta vreo 2-3 minute. După aceea mi-am revenit normal, n-am avut durere de cap, nu am avut stări de vomă, dureri locale nu am avut pentru că eram sub anestezie, după care m-a dus în salon și bineînțeles că au urmat antidolorifice, ceva glucoză, ce mai mi-au băgat ei pe venă și m-au ținut acolo până luni la ora 10. În acest timp, ei tot încercau să-mi bage antidolorifice pe venă. La un moment dat mi-au băgat vreo 3, să zic așa, până sâmbătă noapte, iar de duminică dimineața ei tot au mai venit să mă întrebe dacă mă doare, să mai îmi bage și am spus nu mai îmi băgați pentru că nu am dureri și n-are rost să-mi băgați atâtea tratamente în mine dacă nu am dureri puternice. Practic, au zis inițial că îmi dă drumul duminică dimineață, după care a venit medicul la vizită în jur de ora 10 și a zis te mai ținem până mâine. Eu eram ok, dar a zis te mai ținem până mâine sub supraveghere aici, dar între timp să-ți cumperi o fașă, mi-a spus. Cum era duminică, aproape toate farmaciile închise, Alina s-a dus, a găsit o farmacie, 2 deschise, dar fașa care o vreau eu, de fapt care mi-au recomandat-o ei, este o fașă nu elastică și dură, cum ar veni. Postoperatorie se numește. În farmacie nu o găseai pe mărime, doar pe comandă. Adică comandai undeva dimineața la 9-10 și ți ajungea după amiaza, să zicem. Dar cum era duminică, nu avea cum să-mi ajung în aceea zi, pentru că nu lucra curierul. Și atunci Alina era la muncă luni, nu avea cine să mi-o ridice. În interiorul spitalului este un magazin cu produse din astea sanitare, încălțăminte, ortopedică, fașe, diferite obiecte din astea ce se folosește la oamenii sub tratament prin spital. Și zic că o să-mi iau mâine dimineața înainte să plec
această fașă pentru că au zis inițial că nu-mi dă drumul dacă nu am această fașă, pentru că o lună de zile trebuie să o port și să țină strâns tot abdomenul, să nu te forțezi, să nu știu cum, să nu se crape aici unde a fost stratul de grăsime, pe unde a ieșit. În fine, operația în sine, ce să vă mai explic. Asta este fașa, cam așa. Și trebuie să o port timp de 30 de zile, o lună de zile. A venit și luni dimineața în sfârșit medicul, mi-a zis că pot să plec acasă, i-am povestit că n-am fașă și a zis nicio problemă, îți fac foaia de demisie, că așa se numește ieșirea din spital aici. Când cobor jos la etajul 2, în interiorul spitalului, este magazinul, i-am spus, da, știu, te duci, ți-i fașă, ți-o pui și după aia poți să pleci liniștit acasă. Așa am și făcut, la ora 10 mi-au dat ieșirea din spital, am coborât la magazin, mi-am luat această fașă care a costat 28 de euro. Este exact pe mărimea mea, mărimea 50, se ia exact după mărimea pantalonilor. Cât poți la pantaloni, atâta ți-ai și fașa. Nu știam, am aflat-o și eu, de-aia povestesc aici. Poate sunt oameni care n-au trecut prin o etapă din asta și nu au habar. Așa că am plecat către casă, ați văzut, cu autobuzul, trenul. De ce? Pentru că nu a avut cine să vină să mă ia, Alina era la muncă, Cosmin la muncă. Duminică am avut o tentativă, a venit Alina la vizită și mi-a adus mașina mea, mi-a lăsat-o în parcare, după care ea cu Izabela de la spital au luat autobuzul, s-au dus până la gară și să plece cu trenul către casă. Nu era o chestie dificilă, dar au ajuns la gară, au cumpărat biletul și s-au dus pe peron. După 5 minute, când trebuia să apară trenul, au primit prin megafon că a început un șopero, o grevă generală pe linia aceasta unde trebuia să treacă trenul Bologna-Milano, direcția către noi, și nu a mai venit trenul. Așa că a trebuit să se întoarcă de la gară, din nou să vină până în fața spitalului, să ia mașina să plece înapoi acasă. Și am zis, nu mai trebuie alte intervenții, altfel cumva, nu mai contează, duceți-vă acasă cu mașina, că mâine mă descurc eu ușor cu autobuzul, cu trenul, ușor, că nu mă grăbește nimeni. Și tocmai de aceea am plecat cu autobuzul și trenul de la spital, că poate vă întrebați, bă, dar n-avea cine să vină să te ia. Avea, dar trebuia să complicăm mult lucrurile, așa că n-a fost o tragedie. Acum să-mi dau un pic cu părere așa despre servicii. Eu am mai făcut într-un video să-mi dau cu părerea despre serviciile sanitare de aici din Italia. Vorbesc strict din experiența mea cu acest spital de la Parma. Poate alții ați avut experiențe mai nasoale aici în Italia, dar din punctul meu de vedere eu am avut numai experiențe bune, exceptând faptul cu partea de urgență când mergi la Pronto Soccorso, nu? Când mergi la Pronto Soccorso, peste tot. Am fost și la Piacenza, am fost și la Parma. Dacă nu ai o urgență reală, ai timp de așteptare. Poți să aștepți și o oră, și 2, și 3, chiar și 4 ore până te preia un medic generalist ca să vadă despre ce este vorba. Dar odată ce ești trecut de acest medic generalist de la urgență și te-a dat mai departe, cum a fost și cazul meu, deja intri în normalitate și de acolo lucrurile decurg cât se poate de normal, de repede. Ce să zic, v-am zis, a trecut noaptea, a doua zi m-a băgat și în operație, poate mă băgau și pe loc dacă era mult mai urgent în acea noapte, dar n-a fost cazul, așa că am așteptat până a doua zi. Mai departe, curățenia era destul de ok. Vă las aici câteva imagini din cameră. Aveam și televizoare, dar numai că pentru a folosi acele televizoare trebuia să plătești 3,50 euro pe zi. Bineînțeles, pentru cei care stau mai mult, eu știu, cu săptămânile, cu lunile, plătesc oamenii decât să se plictisească și se uite, dar pentru mine nu a fost nevoie pentru 2 zile cât am stat eu acolo internat. Vis-a-vis de mâncare, dimineața venea o chestie ciudată, că ceaiul nu ți-l aducea într-un pahar sau într-o cană, ți-l aducea într-un bol de plastic, într-un castron, ca să zic așa, cu biscuiți sau mai era cu fete biscotate, adică cu pâine din aia uscată, prăjită așa uscată. Avea la alegere ceai negru sau cafea cu lapte. Eu am ales ceai negru în fiecare dimineață, sau nu, o dimineață am ales și cafea cu lapte, dar era o cafea cu lapte mai lungă așa. După care seara, mă refer la prima zi care am putut să mănânc,
am avut un piure de cartofi, am avut un brodo, zeama de la o ciorbă de vită care o fierbe ei cu carne acolo și după care scoate totul și îți dă doar zeama aia și pui ceva paste și cu un pic de parmigiano înăuntru și ce am mai avut, o mozzarella și o ceva din asta de mere, cum mănâncă copiii la, că nu știu cum să-i spun eu, ca un gem, așa să zicem, o pasată din aia de mere. După care a doua zi am avut la prânz duminica când a venit și Alina. Aici cu Alina, am luat masa și am crezut că mi-aduce lămâie, că de unde e portocală în coajă verde? Eu n-am mai văzut până acum. Da, eu mă și miram să-i aducă 2 lămâie. Și am pus că lămâie, dar cum mănânc eu lămâia ca desert? Portocală în coajă verde, ceva straniu. Foarte bună mâncarea, să știți. Excelentă. Am avut lasagna de pesto, am avut pulpă de pui la cuptor gratinat așa, cu cartofi la cuptor și un măr. Nu, am avut număr, greșesc. Portocale cu coajă verde, mandarină de fapt cu coajă verde pe afară, ceva straniu, e prima dată care am văzut. Seara, chiar nu mai mi-aduc aminte, nu mai știu, dar vă las aici imaginile, imediat rulează în timp ce vorbesc eu, ce a fost la masă de seară, dar per total, una peste alta, mâncarea mi s-a părut mâncare de spital practic, dar foarte gustoasă, făcută cu sare, cum trebuie, cu gust, cu n-arăta aia foarte elegantă, dar era destul de ok. Ce m-a impresionat, castroanele nu erau întotdeauna din plastic, era din ceramică și cu capace de plastic așa frumos, adică cât de cât era ok. Au venit, odată veneau furculiță, cuțit și lingură de plastic, bineînțeles sigilate și ambalate, odată au venit și de inox. Nu știu de ce a fost odată așa, dar în fine. Una peste alta nu pot să zic că sunt, nu știu cum să zic, dau spitalului un nota 9 pentru ceea ce a făcut, cum s-a comportat ca și curățenie, ca și mâncare, ca și tratament, că mai sunt mici defecte. Pronto soccorso, adică urgența, ce să zic, undeva la 5-6, că sunt timp mari de așteptare, dar cred că în general peste tot, nu numai în Italia, și în Germania, Franța, România, peste tot sunt acești timp de așteptare la urgență dacă nu ai o reală urgență. Așa că pentru mine experiența este de nota 9-9-50 undeva cu acest spital de la Parma. Iar după operație, v-am spus, mă simt foarte bine. Nu i-am lăsat decât prima zi, atunci sâmbătă, până seara să-mi bage antidolorifice, după care am refuzat pentru că nu mai aveam dureri. Acum sunt nevoit să port această fașă care v-am arătat-o mai devreme pentru 30 de zile. Poate dacă nu mă deranjează o să o port și mai mult pentru protecție și pentru siguranță, ca nu cumva să se întâmple ceva. Medicul mi-a spus că după aceste 30 de zile, după această lună de zile, pot să-mi reiau activitatea normală. În această lună să nu ridic mai mult de 2 kg, așa 3 kg să zicem, dar și alea cu atenție, să nu mă forțez să ridic de jos direct. Și cam asta este treaba cu operația mea de ernie umbilicară. Nu mă așteptam, m-a luat așa pe nepusă masă. Bineînțeles că știți cum e. Nici o boală nu te întreabă, vine și te ia așa pe sus. Gata, haide că ți-a venit rândul. Dar asta e viața omului și sper să treacă cât mai repede. Sunt în medical acum. Am până pe data de 29, am 2 săptămâni de medical. Inițial i-am spus la doctoră că eu vreau doar o săptămână și vedem cum mă simt și dacă e mai continuăm cu încă o săptămână după acea săptămână. Ea a spus nu, din prima 2 săptămâni fără discuții, după care vedem dacă mai prelungim o săptămână sau cum te simți tu în funcție de cum te simți și cum stă situația. Așa că am 2 săptămâni de odihnă nedorită din pricina acestei operații care, cum am zis, a venit așa pe nepusă masă, inopinant, fără să mă forțez, cu toate că cu vreo 2 zile înainte am adus odată 2 baxuri de apă de jos până la etajul 2 unde stau eu, dar n-am simțit o forțare, adică să zic că bă, chiar m-am forțat cu adevărat, dar poate a cauzat și de acolo, poate a fost cu timpul, cum să zic eu, pregătită să iasă și da, de la o poziție, cum am stat pe scaun sau în camion sau m-am zdruncinat,
Nu știu, în fine, am ajuns la această situație, am trecut și prin asta. Cum am spus mai devreme, este prima operație de când sunt conștient și realizez lucruri în viața mea, pentru că am mai avut una de hernie inghinală, dar la vârsta de 2 ani și am spus, mă repet, că nu realizam, eram foarte mic. Asta a fost experiența mea cu spitalul și cu hernia umbilicală și cu operația. O operație simplă din punctul meu de vedere, dar știți cum e. Nu o vrea nimeni, dar sunt lucruri care trebuie să treci prin ele, ți le oferă viața, vrei, nu vrei. Așa că am scăpat și de asta, sperăm cu bine. Asta a fost experiența mea, că mă repet din nou. Dacă ți-a plăcut acest video, pune și tu un like. Nu am postat duminică, trebuia să postez ieri, miercuri, dar am decalat o zi pentru că nu am avut timp să filmez, să editez video-ul. Așa că pune și tu un like la acest video și abonează-te la canal. Vă mulțumesc tuturor pentru mesajele care mi le-ați trimis la acea postare cu poza din spital, toate mesajele de sănătate. A fost o persoană care cerșetori în spital, ceva de genul, în fine, nici nu mă interesează, dar 99,9% au fost numai mesaje de încurajare și de sănătate și numai de dorință de bine. Pe această cale vreau să vă mulțumesc tuturor că țineți alături de noi. V-am spus, noi suntem oameni simpli, doar că ne arătăm viața aici. Tocmai de aceea că suntem sinceri cu voi, ne arătăm tot ce se întâmplă, că puteam să nu postez o săptămână, două și nu mi-arătam că am fost la spital sau că am fost operat de ceva de genul ăsta. Nu vreau să fac nu știu ce istorie din chestia asta, că am zis că închei video-ul, dar tot mai vorbesc. Nu vreau să fac cine știe ce istorie, pentru că nu este o cine știe mamă ce tragedie, dar am vrut să împărtășesc cu voi această întâmplare din viața mea, așa că încă o dată vă mulțumesc tuturor pentru toate mesajele trimise și pentru gândurile frumoase. Vă doresc și eu vouă înzecit, însutit de mii de ori tot ce mi-ați transmis voi mie, vouă și familiilor voastre. Vă mulțumesc, puneți un like, abonați-vă la canal și, cum o spun mereu, ca de fiecare dată, până data viitoare, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!